Bună, eu sunt Daniela, arhitect de interior și unul dintre fondatorii Next Interior. Astăzi o să vă prezint un apartament recent finalizat de echipa noastră. Este vorba despre un apartament de 4 camere, are 150 de metri pătrați și ne urmează să locuiască un domn împreună cu cei 2 copii ai săi, o fetiță de 12 ani și un băiat de 8. Beneficiarul a optat pentru serviciile noastre complete. Asta înseamnă că, pe lângă proiectul de design interior, echipa noastră s-a ocupat și de comandarea tuturor pieselor de mobilier și montarea lor la locație, astfel încât am putut să predăm apartamentul la chei. Aceasta este cea mai bună metodă pentru a te asigura că proiectul este exact ca în randări. Și acum să vorbim un pic și despre amenajare. Ne-am dorit să obținem un interior contemporan, minimalist, dar elegant în același timp. Prin urmare, ne-am bazat pe o paletă cromatică formată din culori neutre, dar care am vrut să-i adăugăm câteva accente. Avem în primul rând lemnul, am folosit și suprafețe lucioase negre, iar ca accent de culoare avem verde închis. Clar, încăperea cea mai spectaculoasă este open space-ul, care înglobează bucătăria, locul de luat masa și zona de living. Dar haideți să începem cu bucătăria. Am ales o bucătărie complet echipată și utilată de Lexina, care are majoritatea electrocadelor încorporate. Astfel, cum intrăm în încăpere, avem o coloană care încastrează espresorul, după care avem un mic frigider de timuri, zona cu cuveta, mașină de spălat vase de dimensiuni mari, 60x60, după care avem depozitare tip sertar. Urmează aragazul cu pota încorporată, apoi avem un front pe care am ales să-l închidem complet și unde avem încastrat cuptorul cu microunde. Mai departe avem frigiderul side-by-side, care este singurul care nu este încorporat și acestea sunt delimitate de un coș Jolly util pentru depozitare. După care se face trecerea către mobilierul de bibliotecă, pe care am ales să o facem cu ajutorul unui corp cu uși fumurii de sticlă. În living, fundalul canapelei este reprezentat de o bibliotecă, care are și depozitare tip sertar în partea de jos. Pentru opus canapelei am propus la comandă un mobilier de mari dimensiuni care înglobează mai multe elemente. În primul rând, în zona dinspre fereastră ascunde unul dintre caloriferele verticale, cu uși frezate cu goluri pentru a lăsa să treacă căldura. După care, în continuare, avem TV-ul montat pe o placare cu aspect de piatră, iar în partea de jos avem integrat cemineul cu bioetanol. Am vrut să-l integrăm într-o zonă cu sticlă neagră pentru a părea că face parte din același element. Mai jos avem sertare, după care în zona aceasta avem o depozitare cu bibliotecă cu colți. Acesta este dormitorul matrimonial. După cum se poate observa, am continuat cu același stil de amenajare și în această încăpere, dar am ales să punem accentul pe peretele din spatele patului, unde am folosit un tapet de la Technografica, pe care am vrut să-l punem în evidență și cu ajutorul unui corp iluminat în formă de cerc. Am menționat faptul că beneficiarul și-a dorit multe spații de depozitare, așa că ne-am gândit să propunem mai multe tipuri de mobilier. Spre exemplu, chiar lângă intrare am propus o comodă cu sertare, după care, în zona aceasta, avem un mobilier care integrează televizorul, zona este chiar vis-a-vis de pat, dar integrează și caloriferul. Avem un calorifer de dimensiuni mari, vertical, care nu am vrut să fie vizibil din pat, așa că am ales să-l închidem cu uși care au frezate în ele goluri pentru a lăsa să treacă căldura. În continuare, avem o măsuță de machiaj pe care am ales să o propunem mai mult ca un element decorativ. De aceea am și ales să repetăm acest motiv al cercului în oglinzile cu structură metalică prinse de plafon. Mai departe, în spatele acestor oglinzi se află dressing-ul.
Dormitorul matrimonial are și baie proprie. Pentru aceasta am ales un mix de finisaje, lemn și marmură. Suntem în dormitorul fetei. Tatăl și-a dorit o amenajare care să fie de actualitate mai mulți ani, așa că nu am vrut să obținem un interior foarte copilăros și nici nu am vrut să fac o notă discordantă cu restul apartamentului. Așa că o să vedeți că am propus și aici mobilier gri deschis, cu niște inserții mai închise, dar totuși am făcut o intervenție în spatele patului cu această nuanță de roz pudrat. Camera fetei are baie proprie și pentru că aceasta are dimensiuni generoase, ne-am permis să alegem finisaje în nuanțe mai închise, pe care le-am combinat cu inserții de lemn. Deosebire de fată, băiatul și-a dorit neapărat ca încăperea lui să aibă o tematică sportivă, el fiind un împătimit al sporturilor de mic. Prin urmare, ne-am încercat să reflectăm această tematică, în primul rând prin tapetul de pe spatele patului, care este cu o minge de fotbal stilizată, iar pe peretele opus patului, unde se află și ansamblul de birou, avem o pictură cu Michael Jordan. Baia băiatului continuă cromatica din camera lui. Aceasta a fost povestea apartamentului Velvet Grey. Sperăm că v-a plăcut și ne vedem data viitoare. Până atunci vă invităm să ne urmăriți pe social media.